Da, mă, ascultă, că nu Și știu. acolo pula. Acolo când pleci. Te controlezi, băiatul. Cine controlează, nu? De-aia să mă controleze, să prost să mă controleze? Adică cum? Dar cum să mă controlezi pe mine? Ce ești, polițai? Ăsta n-am mă dă-l în pula. E măscați chiar acolo. Păga mea și pula. De ea cu găgulă. Bă, de mrele, ești cam așa un... Uite ia pula mea! Ia mă, frumos, dar... Cine mă de pe mine? Da, eu te mă de pe pula mea. Eu mă de, eu Da, te mă de. uite, da, da. Eu pot El, da. Te vezi cu un cui, ceva? Da. Da, că... Bă! Ce pula mea? Adică, n-aveți aici... Că tu n-am pula mea. Auzi că n-am pula aici. Ce ai de gând acum? Să iei caloriferul, ce vrei să faci? Aveți aici... Nu. Nu, mă vrea să mă Da, ocupe. Bă, unde acolo? Oh, papa de răule. Bă, băitați, Da, aici te mora la Alin. da. Nu te mora la Alin, așa. Tu totdeauna mă Hai, Ioane, mă, Ioane. ia să-l poveste, mă. Băi, Ioane, te muți cu noi? Te mutești cu noi? Ia să-l poveste, aici vă să-l poveste, mă, pișoare. Aici stă Alin, mă, bine mă, că tot, nu care ce, băi? Da. Păi noi am cumpărat caloriferul și stufa aia, nu? Hai. Noi le-am Adică cumpărat. tu, pula mea, te mă în poată. Da. Da, am tremurat în pătul. Da. Păi da. Atâta, Da, și cu mă oar- tremur. Da. Unde e toți? Unde? Tu vezi cum stau? Faci cu bătrâni șmecherii, bă. Bă, Vezi, mata, vezi cum stau aici, ca la plajă, uite cum stau aici. bă, tu vezi că faci cu bătrâni șmecherii? Vezi cum stau aici, ca la plajă, uite. Pe place, Și la limit? tremur. Da, mata, ai căldură dincolo. Ai căldură dincolo, mata. Mă pleacă doar, mă putea. Nu-i trebuie că... Nu trebuie, mă pleacă. Te urci îmbrăcat. Da, cam. Cum ce containerul? Așa e. Da. Atâta, vă uitați la Alin, e cald. Ca pizdele, ca pizdele. E cald? Bătrâne. Aha. Ce, nu-i frig aici, nu? Ăsta e dilosean? Bă, vezi te tragă din pat afară, vezi te scoată din pat, te trage Doamne, imediat afară, dă-l în bătrânul. pula care... Da, bă. Vezi că cu bătrânul nu-ți merge. Lasă pe noi în parțiune. Vezi că cu bătrânul nu-ți merge, ce lasă-l face. Ascultă Așa și e, pula mea, spune. Ia vezi de tu el. bă, te-ai zis. A terminat în pătul. În pătul între mână, pe unde vrei să te rămân afară? Bă, că stai Aici e chilos. cald, da? Da. Aici e cald. Eu stai chilos și gata, stă sub pătul și eu E cald, da? Bă, te duci în mașină, te-a prins pe gură, ești mărșcar. Nu știu cum ești tu. Unde? Nu, pula, nu. Tati, băi, la cine mașină? Ce mașină, nu? Nu poate zice, mă. Ce? Nu râde, rămișos. Ascultă. Alo, rămișos. Rămâi aici în pană, care trebuie. Cum se cheamă să te aprinde? Alin vine și mă ia pe mine. Dar contează măcar, căpile. Alin vine pe mine și mă ia. Alo, Pe mine Alin mă ia, la ești șapte. cu ăla? Cu care sunt eu? Hai. Da, ascultă acolo, ascultă. Nu, atunci dimineața, atunci... A oprit pătul Ioan. Pentru eu nu oprit. Nu așa, alea, Da, nu, da, stai jos. Jos stau. Unde e locul tău? Unde e locul, da? Pe unde? Eu ce știu unde e locul? Am știi? Păi da. La Am mare. asta știi, mă iese un locul tău. Mâine te-am în locul meu? Nu, ce? Nu, eu sunt la ăsta, la Goidan. Tu ești la Claudius, la ăsta. Eu nu sunt la nicăria, sunt la Alin, ce vorbiți mă tale acolo? Ce? Eu sunt la Alin, la ce Goidan, ce vorbiți mă tale acolo? Uite, mă, tată. Eu cu Alin lucrez mâine, nu lucrez Locul cu... tău unde e locul? La Alin. Mâine lucrăm cu Alin, noi nu. Eu cu Alin lucrez, nu. Eu nu lucrez cu nimeni. Ieri cu el am lucrat toată ziua. Eu cu șeful lucrez, eu nu mă Toți complic toți cu... doi brașoveni cu mine lucrează mâine acolo. De luni, eu zic, el vine și Nu, dar ne pula. Vine el cu mașina în ea. Vine cu mașina, șeful ne ia, cu macaragiu, șeful pe macarau, le pune. Doare la pulă, păi da, doare la pulă. Am fut. Ai băut ceva astăzi? Ne-au dat de beut ieri, ne-au dat apă, Vrei să te ne-au dat fute pe și pe... șantier. Bă, Ne-au dat de beut ieri, șeful bă, ne-a ce dat apă. totul fuțea ta, bă? Unde e? Ce tot? Dulciuri a dus șeful. Nu, tot. E jos. Antoni, jos la parter, nu. Jos la parter. Jos la parter, la primul. Ce așa? Col dorm. 21 ani. Bă, doar? Dar n-ai vrea să dormă cu mine aici în pat, în pula mea. Nu, nu ești. Hai, pa. Nu, vezi, și tu, mâine mergi să loc așa, din ăsta. Da. Nu contează, dar tu vine atunci un gur Tu râzi de el? să l-ar fac pe tine, pe voi. Da. Unde locul tău? Pe unde e locul tău? Păi unde am eu te-am tău eu? Unde locul tău? Pe mașină. Care mașină?
Aia e neagră. Nu, nu e neagră. Nu mă, tată, nu. La mine nu. Jos. Sus bani. Da. Sârbelin. Da, uite așa la buie, da, uite așa la rece, da. Da, mi se rup. Tată, eu. Păi da, Nu le zic tu. Da, pe pule, suși pe Nu, pule la rece. arată. Arată cum suși Mâine, la rece. păi mâine cu geabra, că mine nu. Colant. Da. Cu care dau colantul? Arată-i. La rece așa. Colantul. Da, mi se rupe, da. Nu să Da. Bă, Noi mergem la București, nu? Înapoi. acolo. Eu nu stau la aici cu matale, mă duc la București, ce mă tot fuz la cap. Mergem la București cu Nea Ion. Mă duc cu Neion acolo, cu Neion și șeful. Am sunat astăzi pe Nea Ion. Ne cheamă înapoi acolo. Neion și șeful, el o zis, mergem înapoi, Ne cheamă acolo. înapoi. Mă, și băi, pula mea, stați, pula mea, toți, vă plac atunci. Când? Nevastil. Toți pula mea, când pula mea, ca o lecătură. Da, ca la cădura, pe da. A dreptate omul. Pe plac, ia, stați toți ca Ăsta, că ăsta, ăsta. Și ăsta. Nu, tu cu mine, voi, tu o să pe cameră. eu sunt pe cameră, nu. Toți, stați, când e Da, omul, da. mă, Bă, tu lasă ce mi telefonul, ascultă, telefonul meu, ascultă. telefon. Păi, Eu sunt pe... Eu știu, Păi da. bă, uite-te. Bă, da, uite. Auzi, coach? Bă, Hai să că... nu. Taci, măuță. Stați toți, bă, în pula mea, într-o cameră, atât zi. Într-o cameră. A zis nevastil, bă, da, aici l-a pus, aici, asta. Siman, Adevărat? Siman, Dar în ziua aia băieții și-a nu fost, nu. Siman, nu, Siman. Nu. Noi cât Și ăla, adică... cum? Noi cât adică frate am murit pulă, Păi da, domnule, te nerviază. Stai pula mea pe telefon, bălămuc, toți, acasă. Dă, băi, ia să... E dă-l mă fără mult. Ia-te. Oh, mă, ce ți-a... Aga, eu la băga mea, pula mata. Te-au futut, ai văzut ce bucată ți-o dat? N-ai zis bine. Deci ai fost de... Eu așa e?